Pentru a-ți crea viața după care sufletul tău tânjește, realitatea pe care ți-o dorești cu adevărat, sau destinul divin, cum îi mai spunem, este important ca întâi să pui fundația. Și care este fundația? Ei bine, este a deveni maestrul regatului tău interior. Pentru că fără acest nivel de, hai să spunem, maestrie interioară a energiei, a emoțiilor, a gândurilor, nu putem face mare lucru în exterior. Deci asta este fundația. Iar apoi nivelul 2 este cum creăm în realitatea exterioară lucrurile care simțim că sunt ale noastre. Da? Realitatea care și modul cum ne exprimăm de fapt cine suntem cu adevărat sau modul cum universul vrea să se exprime prin noi. Și ăsta este al doilea nivel de măestrie, care este tot interioară, pentru că de fapt lumea exterioară nu este decât o oglindă a cine suntem noi. De fapt nu există. La un nivel mai înalt de conștiință suntem unul și de fapt ne percepem pe noi prin ceilalți, prin lumea exterioară. Și este tot un nivel de evoluție, însă mai subtil, pentru că nu ne putem da seama cine suntem cu adevărat decât în relație cu ceva sau cineva, adică cu exterior. Și atunci manifestarea nu este despre a obține lucrurile în exterior, de fapt manifestarea cu adevărat nu se întâmplă decât atunci când facem în interiorul nostru un shift emoțional, energetic, în care nu mai suntem dependenți și nu mai vrem ca realitatea să se schimbe în exterior, pentru că deja suntem compleți în interior și de-abia atunci se va schimba și în exterior, pentru că devenim un perfect match cu frecvența lucrului respectiv. Da? Și atunci asta este calea manifestării divine și care este cea adevărată și nu cea cum de multe ori se perpetuează în diverse învățături în care vizionează, vizualizează, dorește și așa mai departe și care vine de la un nivel de minte și de aia de multe ori poate are pe termen scurt unele efecte, dar apoi pe termen lung tot timpul ne dezamăgește. Ce înseamnă cu adevărat știința creației cuantice și este și o artă în același timp, însă este un lucru fascinant. Este de fapt cum manifestăm, cum creăm în planurile subtile unde se întâmplă instant, cu cât ajungem și trăim dintr-un spațiu de conștiință mai înalt. E bine, în spațiul 3D manifestarea este mai lentă, pentru că e un timp de procesare, având iluzia timpului în acest spațiu 3D.